Bună, dragilor! Bine ați venit pe canalul meu. Astăzi o să vă prezint câteva produse pe care le-am achiziționat recent de la Avon. Luna aceasta am făcut 2 comenzi de la ei, iar ultima mea a revenit, am primit-o recent și am ridicat-o de la Easy Box. Deci dacă vreți să faceți comandă, aveți și opțiunea aceasta de transport și puteți să faceți și plata la livrare. O să vă arăt acum ce produse am achiziționat. Eram foarte curioasă să văd cum se mai prezintă produsele de la Avon. Cred că sunt ani de zile de când am mai comandat de la ei, poate că mai mult de 10-15 ani, și îmi doream așa să văd cum se prezintă și evident pentru mine reprezintă și o amintire plăcută să folosesc aceste produse, deoarece mi-aduce aminte de perioada studenției sau a adolescenței, pentru că în perioada aceasta produsele de la Avon și de la Oriflame erau practic singurele pe piață la care aveai acces și puteai să-ți cumperi produse de calitate. În perioada respectivă nu prea găseai foarte multe produse. Noi nefiind la momentul acela în comunitatea europeană și nu prea aveam acces la multitudinea de produse. Haideți să vedem acum produsele pe care le-am achiziționat. Deci mi-am cumpărat 2 parfumuri. Unul Lac for Her și acesta artistic, care este limited edition, Rose Somptuous. Ambele sunt ape de parfum. Fiecare parfum are 50 de ml. Și haideți să le deschidem împreună. Amândouă au costat împreună 140 de lei, deci practic vine cam 70 de lei un parfum. Aveau ei o colecție în care puteai să-ți cumperi 2 parfumuri diferite din lista de parfumuri, deci nu orice parfum, ci aveai o listă în care puteai să-ți alegi și eu mi-am ales acestea 2. Haideți să le deschidem împreună. Primul parfum pe care o să-l o să-l deschid este acesta. Lac for Her. Uitați-vă cât este de drăguț. Îmi place foarte mult sticluța și designul acesta m-a atras, pot să spun, în primă fază ambalajul și mi-a plăcut foarte tare așa cum arată el, cu această fundiță, foarte feminin și foarte drăguț. Și haideți să vedem împreună și să încercăm un pic și cum miroase. Eu mi-am făcut și câteva notițe cu notele pe care le-am regăsit în descriere. Deci acesta are ca și note de vârf bergamotă, mandarine, fructe de pădure, note inimă, flori albe, note de bază, lemn de santal și face parte din grupa de parfumuri oriental floral. Este un parfum feminin, reprezintă o combinație de citrice proaspete cu flori și tonuri lemnoase. Este practic un parfum floral fructat. O să-l și stați puțin că se deschide de aici. Tot timpul aveam senzația că ăsta e capacul, când de fapt capacul acesta este. Așa. Este un parfum dulce, fructat. Mie îmi plac parfumurile acestea florale fructate. Mi se pare o combinație foarte feminină și foarte dulce, așa, și atrăgătoare. Ai senzația că când îți dai cu acest parfum, parcă tu ești, nu știu, într-un coș de fructe și flori, cam așa ceva. Îmi place foarte mult cum miroase. Recunosc că l-am testat pe acesta înainte să fac acest clip dimineața. Am vrut să văd exact cât persistă. El miroase foarte bine, dar nu rezistă foarte mult pe corp, dar totuși este un parfum care merită încercat pentru miros, pentru ambalaj și reprezintă un parfum care orice domnișoară, doamnă și l-ar dori în poșetă.
sau în colecția de parfumuri. Da? Deci este un parfum care merită încercat. Nu trebuie să aveți așteptări că el o să țină foarte multe ore, dar mie îmi place ca și miros. Îmi place și cum combinația aceasta de bergamotă, mandarine, lemn de sandal. Chiar îl recomand. Și îmi place și ambalajul. Haideți să mergem mai departe la următorul parfum. Următorul parfum este Artistic Rose Somptuous. Mi-am notat și aceasta. Haideți să deschidem mai întâi și mi-am notat și ingredientele pentru acest parfum. Sticluța arată cam așa. N-aș putea să zic că este o sticluță foarte atrăgătoare. Eu când am văzut această sticlă mi s-a părut un parfum old fashion, așa. Mi-aduce aminte de borcănașe din acelea dintr-un laborator de chimie, cam așa îl văd eu. Este un pic, să zicem așa, o notă mai clasică, mai old fashion. Și este un parfum floral fructat lemnos. A fost lansat în 2022. Are ca și note de vârf rodie neagră, notă de mijloc trandafir de mai și notă de bază vanilie. Mie îmi plac foarte mult parfumurile pe bază de trandafir. Mi se par așa foarte atrăgătoare și foarte miros foarte bine. Combinațiile astea de fructe, flori care au în compoziție și trandafir sunt super atrăgătoare și mi se par foarte feminine. O să încerc și acest parfum. Acest parfum, în comparație cu celălalt, mi se pare mai fresh. Nu este atât de dulce ca celălalt, să zic așa. Pare un parfum proaspăt. Un parfum răcoritor. Pe acesta l-aș folosi mai degrabă vara, când îți este foarte cald, pentru că ai senzația că te răcorește. Mi se pare un parfum ușor masculin, adică nu este foarte dulce și foarte... nu se simte foarte dulce în comparație cu acesta de la Look for Her. Acesta pare mult mai fresh. Dar o să vă spun că l-am încercat și pe acesta azi dimineață și vreau să vă zic că acesta a durat mult mai mult și s-a resimțit pe piele. După câteva ore schimbă ușor mirosul, dar el se resimte pe piele. Are cu totul alt miros, se schimbă în timp. Și are tot așa un miros proaspăt și mi-a plăcut că, deși îl folosim de ceva timp, totuși el încă se mai resimțea. Deci aș putea să zic că el are o persistență mai mare decât Look for Her. Aceasta a fost experiența mea. Evident că s-ar putea, în funcție de pH-ul fiecarei persoane și, să zicem, zona în care pulverizăm parfumul, să se evapore sau nu mirosul. Mai contează foarte mult și dacă punem parfumul pe piele sau îl punem, de exemplu, pe haine sau îl punem pe păr. Ideea este că, în cazul meu, acest Rose Somptuous a fost mai rezistent decât Look for Her. Oricum, îmi plac ambele parfumuri, le recomand pentru cei care sunt colecționari de parfumuri, merită încercat. Și la banii pe care i-am plătit, eu zic că este un parfum care merită prețul plătit. Bun, deci acestea două au fost parfumurile achiziționate la 140 de lei conform ofertei. Mi-am mai cumpărat tot în această comandă două Glimmer Stick pentru ochi. Și haideți să le deschidem împreună. Unul este... Ce culoare mi-am luat? Da, unul este Brown Sugar, deci
Mi-am luat o culoare maro închis. De ce? Pentru că am destul de multe creioane negre și îmi doream ceva maro. În general, folosesc mai mult culoarea maro decât negru. El este un creion retractabil. Este foarte moale, dacă vedeți că nu depun foarte mult efort și se întinde foarte bine, adică îmi place foarte mult la un creion să nu zgârie pielea și să se întindă foarte ușor. Deci este un creion care se întinde foarte bine și cred că poți să-ți faci un eyeliner foarte bun cu acest creion și abia aștept să-l folosesc. Evident, vă dați seama că acesta e consumabil, este de unică folosință, nu cred că ține foarte mult pentru că nu este din acela care se ascute, dar am plătit un preț destul de bun, cred că a costat vreo 12 lei un creion, cam așa zic eu, 12 lei sau 13 lei un creion. Și al doilea creion pe care l-am încercat, eram curioasă cum se prezintă, că am auzit diverse persoane încercând aceste creioane și vroiam și eu să văd cum sunt și evident să le și folosesc. Acesta este un verde, ce culoare? Da, Teal Sparkle, e un verde, cred că mi-am luat, da, un verde. Este un pic, dacă observați, are câteva particule strălucitoare și mi se pare foarte drăguț, adică tot așa este moale, este moale și nu se întinde foarte bine, nu zgârie pielea și cred că se poate face un eyeliner foarte drăguț la ochi cu acest creion retractabil. Bun, deci acestea au fost cele două produse achiziționate. Apoi, din altă comandă, mi-am mai făcut comandă la acest parfum Yves Beckham. Eram foarte curioasă cum se comportă acest parfum. Am văzut foarte multe reclame cu privire la acest parfum și vroiam și eu să-l achiziționez și să-l am în colecția mea de parfumuri. Nu am o colecție foarte mare, dar îmi plac parfumurile care au un design așa mai deosebit, o sticluță mai drăguță, așa mai atractivă, cum este și acest parfum. Uitați-vă ce frumos este ambalajul, un fluturaș Butterfly, Yves Beckham. Este un parfum așa foarte vesel, foarte optimist, jucăuș. Îmi place foarte mult, un parfum feminin și sticla este, uitați-vă și capacul cât este de frumos și atractiv și sticluța în sine. Este tot așa un parfum fructat floral, a fost lansat în 2022, are ca notă de vârf măr roșu, notă de mijloc iasomie și notă de bază cedru. O să-l încerc și pe acesta de față cu voi, să vedeți cum este. Și acesta îmi place, este un parfum răcoritor, dulce, fructat, îți vine să-l mănânci. E foarte atrăgător și îmi place foarte mult acest parfum. Chiar îl recomand, dacă nu l-ați încercat, să-l încercați, să faceți comandă. Eu l-am cumpărat împreună cu această cremă și au costat împreună, cred că 89 de lei sau 85 de lei, cam așa. Și chiar îmi place, deci este o apă de parfum, a venit ambalat la 50 de mililitri. E un parfum care e destul de rezistent și îmi place cum prezintă și chiar îl recomand pentru colecționarii de parfumuri bune și parfumuri interesante. Bun. Crema aceasta care a venit în set are 150 de mililitri
Scriu ei aici că se trebuie folosită în termen de 12 luni. Crema este emoliantă. Dar nu aș putea să zic că este un miros foarte intens al parfumului, de altfel nici nu-l simt foarte puternic. Nu vă așteptați ca crema să miroasă foarte intens, adică am mai avut alte creme de corp și erau mult mai, cu un parfum mult mai intens. Dar, mă rog, crema o iei nu neapărat pentru parfum, o iei pentru îngrijirea corpului și pentru hidratare. Eu zic că e un produs bun și acesta, dar nu vă așteptați să miroasă foarte intens în comparație cu parfumul. Bun, alt produs pe care l-am cumpărat, acest gel de duș, mi se pare foarte bun. Eram curioasă să văd cum mai sunt aceste geluri de duș. Eu tot timpul îmi cumpăr de la diverse branduri și tot timpul încerc diverse branduri. Nu folosesc tot timpul același gel de duș. Mă ghidez cumva și de raportul calitate-preț, iar acesta a costat în jur de 13 lei, 12,99 lei din câte mi-aduc eu în minte, cam în jur de 12-13 lei. Și pentru un produs de 500 de mililitri, destul de mult conținut având în vedere prețul plătit, deci raportul calitate-preț este foarte bun. Acesta este un gel de duș din categoria Avon Senses. Este un shower cream cu White Peach Vanilla Orchid with Macadamia Nut Oil, deci are piersică albă, orhidee vanilată, să zicem așa, și ulei de macadamia. Miroase foarte bine, adică îmi place mai mult acest gel de duș în comparație cu mirosul de la acest body lotion. Este foarte parfumat și cred că e super relaxant să faci duș și baie cu acest produs parfumat. Mie îmi plac foarte mult produsele parfumate și apreciez cremele parfumate, geluri de duș parfumate. Așa. În pachetul care a fost livrat cu aceste produse am primit și niște testere. Ei au lansat un nou produs care se numește Today, Tomorrow, Always Wonder și spun ei că are bergamotă și lemn de cedru. Abia aștept să mi-l achiziționez și pe acesta. Sper să aibă un preț bun. Și acesta la fel, am și testat, că au și monstre aici. Acesta spun ei că are zmeură proaspătă și fructată, învăluită în note florale de magnolie și răsfăț de acorduri minerale de mosc, și acesta miroase foarte bine. Deci am avut, pentru că am făcut 2 comenzi, am primit de 2 ori aceste monstre. Mi se par foarte reușite și aceste parfumuri și cu siguranță o să mi le achiziționez din comanda următoare, care urmează să înceapă pe ce dată? De la 1 aprilie, din câte văd din catalogul nou. Am primit și catalogul nou care conține și oferta cu produsele acestea. Și am mai primit tot așa o mostră de la o cremă cu vitamina C. Probabil că este ceva nou la ei. O să testez și această mostră. Cam acestea au fost produsele achiziționate. Dacă și voi aveți produse achiziționate de la Avon și v-au plăcut, scrieți-mi și mie în comentarii, astfel încât să încerc și eu acele produse, să le caut, să văd exact cum sunt. Mulțumesc că ați vizionat acest clip. În cazul în care doriți să creșteți acest canal, am rugămintea să dați un like și un subscribe. Vă mulțumesc că m-ați urmărit.